Bună ziua, sunt Ramona Tomuța, nutriționist dietetician și astăzi începem o serie de ateliere gastronomice cu deviza Mâncarea e bucurie. Ideea atelierelor gastronomice am avut-o împreună cu un grup de studenți de la nutriție și dietetică, pornind de la nevoia lor de a concepe meniuri sănătoase. Pentru primul atelier de astăzi avem ca invitat pe șef Balog János, iar locația aleasă este Hotel Sky Oradea. Bună ziua, numele meu este șef Balog János. Astăzi vom prepara împreună o gustare rece din 3 poziții, un hummus aromatizat cu ulei de măsline, boia și coriandru, un guacamole pe felie de pâine prăjite cu rucola și o cremă de brânză ricotta cu roșii și ferii copte. Ca și supă am ales o supă de varză roșie cu mere și hrean. Felul principal, un filet de păstrăv înăbușit pe pat de sparanghel cu puțină pireu de mazăre și niște mazăre sotate, cu pesto verde și la desert am ales un carrot cake cu portocale. Mâncarea este bucurie atunci când pui pasiune, dragoste și pricepere în ceea ce prepari. Pentru studenții care au participat la primul curs, a fost o experiență deosebită care i-a apropiat mai mult de misiunea lor, aceea de a oferi pacienților soluții alimentare potrivite, făcând din mâncare o bucurie. Ingredientele aromatei gustări pregătite împreună cu șef Balog au fost alese pentru a crea un gust cu atitudine: guacamole, cremă de brânză, hummus aromatizat cu ulei de măsline, boia și coriandru. Un deliciu! Pentru hummus am folosit năut, pastă de tahini, ulei de măsline, lămâie, sare și piper. Peste hummus, șef Balog i-a îndrumat pe studenți să presare un amestec aromat din ulei de măsline, boia, sare, piper, condimente oferite de partenerul cursului, Naturis Food. Dacă vă întrebați de ce arată atât de delicios guacamole, să știți că este rezultatul îmbinării ingredientelor sănătoase: avocado, ulei de măsline, ceapă roșie tocată, roșii cuburi, sare și piper. Pentru un plus de savoare am așezat guacamole pe o felie de pâine fără gluten de la Elidor Pan și am asezonat-o cu rucola proaspătă. Iar crema de brânză ricotta cu roșii coapte cu usturoi, rozmarin, sare și ulei de măsline a completat într-un mod savuros gustarea colorată și aromată de care ne-am bucurat cu toții la final. Supa cremă de varză roșie cu mere și hrean a fost o experiență culinară deosebită pentru noi toți. Studenții, atent îndrumați de șef Balog, au tocat varza roșie, au înăbușit-o cu apă și puțin ulei, sare și piper, apoi au pus-o la fiert, adăugând merele și hreanul, iar la final cartofii și țelina. Ingredientele au fost mixate bine pentru cremozitate, iar pentru decorul care a făcut deliciul momentului s-a folosit miez de nucă prăjit și coajă de portocală. Al treilea preparat care ne-a încântat tuturor gustul, mirosul și văzul a fost păstrăvul înăbușit cu pesto, așezat pe pat de sparanghel și piure de mazăre. Peștele proaspăt a fost condimentat cu sare, piper alb, apoi rulat bine și pus la fiert în apă cu lămâie, mărar, ceapă roșie, condimente și oțet. Între timp, am curățat și sotat sparanghelul și am pregătit mazărea piure cu praz și unt. La final, șef a așezat cu minuțiozitate peste păstrăv pestoul din busuioc, pătrunjel, usturoi și ulei de măsline. Pentru a înnobila întregul meniu, am încheiat festinul culinar cu un carrot cake delicios, în care și-au împletit aromele următoarele ingrediente: ulei, zahăr, ouă, morcov, făină, scorțișoare, praf de copt și coajă de portocală.
Ziua aceasta a fost pentru toți bucurie în bucătărie. Felicitări studenților care și-au dorit să învețe, să descopere arta mâncării sănătoase. Mulțumesc, șef Balog, pentru implicare, susținere și inspirație. Ne vedem la următoarea întâlnire. Nu uitați, mâncarea e bucurie! Mi-a plăcut experiența foarte mult. Pe mine m-a impresionat cel mai tare modul de preparare al peștelui. Eu de obicei nu mănânc pește, dar gustul acestuia a fost foarte plăcut. Și aștept cu drag următorul atelier. Mi-a plăcut foarte mult supa cremă. A fost o combinație foarte interesantă, nu am mai încercat-o până acum. A fost delicioasă, inclusiv culoarea m-a impresionat foarte mult. Nerăbdătoare să particip la următorul atelier. Mulțumim, șef!